Îmbrăcați bine sau nu erau? Nu, îmbrăcați bine și ori, așa. Nu erau tineri. Nu era îmbrăcat din ușor, nu țigară. Cam câmpul la ce oră? Asta? La 8 și un sfert. Așa și eu la 9 fără 10 am plecat. Și atunci nu mai era acolo și era numai ce se vede acolo. Era niște sticle cu ligheanul ăla albastru. Iar lângă balcon la decim era o geantă neagră. Da. Cu metal la capete, așa. Eu când am văzut, chiar am făcut așa, băieți. Dar se vedea, peste capac sau nu știu cum. O asta și poate un sigiliu roșu, cum se punea pe vremuri la pachete, de ceară roșu. Da, da. Măi, zic, eu știu, o fi găsit, o fi niște țigani, o fi găsit ceva pe la noi. A carat pe aici și până când vine cineva să-și iei bagajele de aici, m-am cred că am plecat și m-am dus în ora, m-am dus în treaba. Da. Și de cine a anunțat la 112, nu știți? Nu știu. Eu am vrut să anunț, dar n-aveam telefon, n-aveam nimic și plus de asta. Zic, dar dacă eu dau o alarmă și după aia mă umplu de doar mă uiți. Da. Și uite, băi, într-o prostie, aha, tu... Dar câți bărbați erau? 3 bărbați? Doi parcă am văzut așa, că fi fost mai mult, nu știu. Dar doi am văzut picioarele care m-au plecat așa și se vedea un pic sub nucul ăla. Nucul ăla e foarte rău acolo. Nu mai vezi în coș, nu mai vezi nimic. Da.